Curățarea toxinelor din organism este la fel de importantă ca aerul pe care îl respirăm, sau ar trebui să fie. În minutele ce urmează am să vă arăt ce înseamnă toxine. Veți vedea cu ochii voștri ce poate ieși dintr-un organism și cu siguranță vă veți convinge că detoxifierea este un proces important. Model: o tânără de 20 de ani, nefumătoare și care respectă zi de zi regulile unei alimentații corecte. Imaginile care urmează m-au făcut să mă întreb ce s-ar fi întâmplat dacă modelul nostru ar fi fost o persoană trecută de prima tinerețe, fumătoare și cu surplus de kilograme. Nici nu vreau să-mi imaginez. Uite, începe să se coloreze apa, da? Apa aia se va transforma cu totul. Du-te chiar deasupra ei cu camera. Vezi că, uite, a început deja. E ok? Ești bine? Ia uite cum se negrește. Pe o scară de 1 la 10, detoxifierea este cea mai importantă, deci ar fi clar nota 10. De ce? Vrem să slăbim, vrem să arătăm bine, dar de fapt nu ne gândim și la toxinele pe care le avem în corp. Puțină lume știe, sau cel puțin nu ne gândim în astfel de termeni, că corpul nostru, organismul uman, conține electricitate. Cât? 80% electricitate negativă, ion negativ, și 20% electricitate pozitivă, ion pozitiv. Noi, de fapt, suntem ca un imens magnet care atragem toate particulele nocive din aer, dar nu numai din aer. Să ne gândim clar că și metabolismul nostru determină anumiți produși care sunt toxici pentru organism. Îi avem în noi, dar în niciodată nu ne gândim să îi și eliminăm într-un anumit fel. Iarăși, foarte puțină lume știe cât de importantă este detoxifierea într-o cură de slăbire, de exemplu. Este vital să scoateți din organism tot ceea ce cremele, tratamentele, dietele topesc, da? Grăsimea aia distrusă. Și grăsimea e o toxină. Exact, trebuie eliminată și detoxifierea este obligatorie. Este un aparat care mie personal îmi place foarte mult pentru că reușește, știu, nu arată plăcut ce se întâmplă acolo, dar acest aparat reușește să ne facă să înțelegem foarte clar cam ce înseamnă toxine, cam ce avem noi înăuntrul nostru fără să știm, da? Apa era curată la început și iată, în doar 5 minute, dacă au trecut, s-a colorat și a făcut și spuma acolo sus. De ce spuma aia? Oricum nu s-a finalizat absolut tot. Terapia durează 30 de minute, de-abia la sfârșitul celor 30 de minute putem să spunem clar unde au existat toxine mai multe în organismul nostru. Adică ai să-ți dai seama și... Da, categoric, pentru că culoarea aceasta, care nu e deloc plăcută, da, la vedere, o să vezi, sunt nuanțe diferite. Poate să fie un verzui, poate să fie un maroniu, poate să fie cu spume, cum le vezi acum, dar încă nu pot să zic nimic deocamdată. Dar spuma aia de la ce s-a făcut? Spuma aceea ar putea să fie un drenaj limfatic defectuos. Deci toxine acumulate foarte mult la nivelul organismului, în limfă. Limfa, în schimb, care are rolul de detoxifiere, exact, circulă foarte greoi și atunci clar rămâne intoxicată, rămâne cu aceste toxine. Și atunci eu clar în momentul acesta i-aș spune Cosminei să facă drenaj limfatic. O dată pe săptămână ar fi bine, dar vreau deocamdată să aștept cele 30 de minute ca să vedem la sfârșit de fapt ce s-a întâmplat și ce avem noi. Iată un alt avantaj al acestei metode de detoxifiere, te poate ghida spre o schemă de tratament, adică vei ști exact ce ai de făcut, exact locurile în care ai probleme. Eu mă gândesc așa, dacă, știu, Cosmina nu fumează. Nu fumează. Eu mă întreb dacă la o tânără nefumătoare, care și mănâncă corect, da? Așa, cum ar fi colorația? Eu te se întețesc bulbucii acolo. Cum se întâmplă la o persoană de 40-50 de ani care a acumulat toxine, grăsime? Categoric, Irina, va fi colorată apa mult mai intens,
ne vom speria mult mai tare sau persoana respectivă se va speria mult mai tare, dar este bine că până la urmă a luat-o din pripă, se face acest tratament, îl va urma timp de 5-6 săptămâni și totul va fi ok, apa va fi din ce în ce mai limpede și mai curată. Serios? Chiar la final apa e curată? Da. După ce termin să zic și m-ai întrebat ceva și până la urmă trebuie să fim sinceri. În momentul în care, că am spus clar, apa este curată, da? Este vorba de o soluție salină, apă cu sare. Da. În momentul în care introducem acea bobină care o vedem noi albă și care este înconjurată de acele spume, da? Văd că mai și bulbupe. Păi bulbucește, asta am spus, că se întețesc acolo. Așa, în momentul în care noi introducem bobina induce un flux de ioni pozitivi și negativi, da? Ce se întâmplă în acel moment? Colorația apei. Și dacă nu am introduce picioarele, s-ar schimba, dar ar fi o colorație, un gălbui, alb-gălbui. Și în niciun caz deci, face în niciun caz, și nu. mâl, da? De-abia apoi, toți acești ioni pozitivi și negativi vor atrage prin intermediul tălpilor toate toxinele din organismul nostru. Să nu uităm că până la urmă, la nivelul tălpilor, se face un masaj foarte cunoscut, cel de reflexoterapie. Avem toate punctele care reprezintă organele. Exact, organele au o proiecție acolo la nivelul tălpilor, prin intermediul osmozei. Osmoza este un proces, hai să spunem foarte clar, avem acolo niște ioni pozitivi și negativi, da. În corpul nostru avem ioni pozitiv-negativ, toxinele. Da. Da? Concentrația din corpul nostru este foarte mare, acolo e o concentrație foarte mică. Normal, introducând picioarele în apă, se încearcă prin osmoză un echilibru al ionilor. Cei din organismul nostru care au o concentrație mult mai mare vor trece în apă pentru a echilibra. De fapt, în asta constă până la urmă detoxifierea. Asta avem în noi. Exact. Serios? Da. Ai văzut vreodată vreo persoană în anii tăi mulți de experiență la care apa să se fi colorat doar gălbuiul ăla ca și când n-ar fi picioarele introduse? Am avut o doamnă pe care am cunoscut-o tot prin intermediul unei emisiuni de ale tale. Acea persoană a venit la noi văzând acest detox. O persoană la 60 de ani, dacă mă vede chiar o salut, a venit la noi cu un entuziasm foarte mare, dar și puțin speriată de ce va fi acolo. O persoană care totuși ținea cât de cât un regim de viață corect. Nu dorea să slăbească, dorea pur și simplu această detoxifiere. A făcut 6 ședințe. Da? A făcut timp de 3 săptămâni, câte 2 ședințe pe săptămână. Îți spun că prima oară apa era puțin mai închisă decât a Cosminei. În schimb, ultima ședință era o apă aproape transparentă. Deci clar, se poate. Putem să vedem și acel. Doamna, dacă ne vede, să ne sune sau să ne scrie, pentru că e clar că duce un stil de viață pe care trebuie să-l învățăm cu toții. Eu cred că fiecare exemplu personal este foarte important pentru zeci, sute, mii de oameni. Exact. Da, spuma s-a și înverzit între timp. Ce ne arată toate lucrurile astea? Ce semnifică ele? Păi, haideți să spun așa. Spuma este drenajul limfatic defectuos. Exact ce spuneam, limfa circulă, e foarte încărcată cu toxină, dar circulă foarte lent, ceea ce înseamnă că nu reușesc toxinele să fie pur și simplu fagocitate. Da. În schimb, noi avem o culoare verzui închis, da? Verdele ăsta închis. Asta este de la un tranzit intestinal, dacă am întrebat-o, probabil că ar și spune că ar sufera cât de cât de o constipație. Da? Deci este verdele închis. Am dreptate? Da, deci îi spun tot. Mai este ceva aici, care nu întotdeauna vedem, este un maro, acela este un maro roșcat. Îl vezi? Da. Este o anemie feriprivă, deci are o anemie o lipsă de fier în organism. Da. Deci asta are în acest moment Cosmina în ea. Da, e fără comentarii. Indiferent dacă suntem bolnavi sau sănătoși, indiferent dacă vrem să slăbim sau nu, este foarte important ca periodic să detoxifiem organismul. Peste tot în lumea asta este o practică veche deja, la noi în România a ajuns puțin mai târziu, dar iată, există și ne stă la dispoziție. N-am ce concluzii să trag la acest reportaj, decât atâta spun. Este foarte important să facem această detoxifiere, pentru că tot ceea ce vedeți aici se află de fapt în interiorul nostru. Mulțumesc, Sorina. Și eu.